Bună, dragii mei! Astăzi vreau să vorbesc despre fericire. Știu că am mai vorbit despre fericire, dar nu pot să epuizez acest subiect. Știu că mă întreba cineva, cum poți tu să fii așa 80% fericită? Adică, știi, mai și glumeam așa și spuneam, știi, eu dimineața mă trezesc așa, fără motiv, așa, pur și simplu fericită. Deci nu trebuie să am un motiv anume ca să fiu fericită. Și recunosc că nici eu nu puteam înainte să fiu fericită. Fericirea mea depindea mereu de ceva, da? Depindea de o situație, depindea de anumite lucruri, depindea de anumite persoane chiar, da? Care ele trebuiau să mă facă fericită. Dar lucrând cu mine și înaintând în vârstă, ajungi la o anumită înțelepciune și, de fapt, noi ce facem? Ne reîntoarcem din nou la copilărie, pentru că noi, atunci când ne naștem, noi ne naștem gata fericiți, de fapt. Copiii mici, când vin pe lume, ei sunt fericiți, ei trăiesc prezentul, ei trăiesc în aici acum. Deci eu spun că starea de fericire este o stare pe care o poți trăi doar fiind în prezent, doar fiind în aici și acum, doar bucurându-te de acest moment. Deci, pur și simplu, faptul că, Doamne, deci, nu știu dacă voi vedeți pe fundal, deci este un cer superb, doar uitându-mă la cer, am senzația așa că mi se deschide inima. Deci aici vorbim de o stare de prezență, aud păsărelele, deci conștientizez. Sunt aici și acum, sunt prezentă în tot ceea ce fac. Eu cred că asta este una dintre condițiile care te poate ajuta să trăiești starea de fericire. Copiii fac asta. Copiii au o stare de prezență. Pe un copil nu o să vezi că se gândește la trecut sau își face planuri pentru viitor. Nu, ei pur și simplu sunt aici și acum. O altă condiție sau un alt punct care te poate ajuta să fii fericit este să fii conectat cu tine. Ca să fii conectat cu tine e foarte important să intri în interiorul tău, să te simți pe tine, sau mai bine zis, să începi relația cu tine dacă nu ai început-o, pentru că foarte mulți dintre noi, toată viața noastră se desfășoară 80% în afara noastră și poate 20% sau chiar deloc în interiorul nostru. Și de fapt interiorul nostru este cel mai hotărâtor în toată viața noastră, pentru că ceea ce avem noi în interior se reflectă și în afara noastră. Și așa cum este conform legii rezonanței sau legii atracției, vei atrage în jurul tău persoane conform stării tale de frecvență de pe interior, persoane care sunt fix pe vibrația ta. De aceea, exteriorul tău, realitatea ta va confirma, ca să spun așa, realitatea ta exterioară va confirma realitatea ta interioară. De aceea, cel mai important lucru din punctul meu de vedere este relația cu tine. Ca să începi o relație cu tine, și ideal ar fi să ai o relație de iubire, da? Așa cum eu am cu mine acum și sunt atât de recunoscătoare că am ajuns la această relație cu mine, este foarte important să înveți să te accepti pe tine așa cum ești. Acceptarea, zic eu, este primul pas spre a te cunoaște și a te iubi pe tine. Acceptarea a tot ceea ce ești tu. În momentul în care tu te accepti, tu începi să-ți asumi, tu începi să-ți iei puterea înapoi și începi să te responsabilizezi. Deci copiii, revin din nou la copiii când vin pe lume, ei sunt foarte conectați cu ei. De aceea ei sunt conectați la starea asta de fericire. Eu repet, cred că Iisus asta a vrut să ne spună, până nu veți fi ca copiii, nu veți intra în împărăția cerurilor. De fapt, împărăția cerurilor, dragii mei, nu este în afara noastră, este în interiorul nostru. Și n-ai cum să fii ca copilul. Iisus cred că se referea la această stare de conexiune la tine și la această stare de prezență.
Da, asta pe mine mă face să fiu fericită și spontaneitatea, deci când ai starea de copil, faci lucrurile spontan și chiar nu-ți pasă ce cred cei din jurul tău. Pur și simplu, dacă îți vine cum mi-a venit ieri mie, așa că mă apucă din când în când la ore fixe să dai muzica la maxim și să te prostești și să cânti în parcare la Penny, pur și simplu o faci pentru că așa simți, pentru că starea de bucurie am simțit să imortalizez momentul ăla și să îl împărtășesc cu toți prietenii mei dragi de pe Facebook. Vă doresc un sfârșit de săptămână magic și îmi doresc așa de mult ca fiecare suflet să ajungă la starea asta de fericire care nu depinde de nimeni și de nimic. Dar pentru asta a trebuit să muncesc cu mine, deci a trebuit să mă ocup de rănile mele, de traumele mele, să dau jos zidurile pe care le-am făcut în jurul meu. Dragii mei, eu sunt coach și terapeut. Dacă sunteți interesați să ajungeți și voi la această stare la care eu am ajuns, deci chiar nu vorbesc din cărți, eu vorbesc din experiența mea și credeți-mă că am foarte mare experiență în spate. Dacă vă pot ajuta cu ceva și sunt sigură că o să pot, bine, depinde și de voi, deci prima și singura condiție este să-ți dorești tu din tot sufletul tău și atunci garantat succesul va fi de 100%. Așa că, dragii mei, faceți-vă curaj și începeți munca cu voi. Sunt Loredana Roșcatoișul, coachul și terapeutul tău. Vă iubesc și vă doresc o zi minunată. Mua!